Salut șef de magazin. Salut șef de magazin, aici la o nouă serie de Roblox. Sunt aici cu Miță și o să ne jucăm Welcome. Salutare! Mamă, el 6-rea try care am încercat să fac intro, deci de-aia râde Miță. O, unde te duci așa rachetă? De-aia râde mă șecă bro și de-aia merge. Hai că nu e așa mare casă, e chiar mică. Da, e mică, e mică. Bă, vezi că ai stamina jos. Unde? Uite bara. Nu văd. Sunt chiar. Aia de jos, Am cu văzut, am bunii. văzut. Văzut la monitor. Am văzut. Hai că n-ai apăsat dacă e. Walk down to the house and place in the kitchen. Hai la bucătărie să le punem. Walk down to the house and place the groceries in the kitchen. Ah, ok. Right. Ok, vreau să văd și eu ceva. Am pornit becul, dar nu prea n-a. Ce asta? Ce? Nu merge să vin. E. Asta e locked. Nu turn off, turn on. Așa, where is the kitchen? Cred că asta e. Găsi kitchen. You already find the lighter, ok. Ok. Place așa. Așa. Click this to read the paper. Bă! Ce Hello, s-a auzit? I'm renovator writing to the ok, nu să mă A light citesc is- tot aia. I believe the renovators put a light bulb in the penitentiary. Am găsit. Hai să punem becul. Light will be break Find around the the house with a light bulbs. Nu știu ce înseamnă bulbs. You can change broken ones in order to see again. You can see how many mulțumesc. Tot am citit. Deci cu astea ori n-am înțeles ca lumea. Ori facem lumina. Ori Gata, fac eu acum lumina, fac eu lumina acum. Ori facem lighter la brichetă, nu? Cred că la brichetă. I feel dizzy. Eu mă ascund. Bă. Nu văd nimic. Ce se întâmplă? Coai, nu văd nimic. Bă, ce se aude? Nu știu, m-am pus pe crouch undeva, dacă cât rău o fi crouch. Nici n-am citit, că sunt terminat. Cât rău. Ok, I feel dizzy. What happened? Nu știu coai. Looks like the power went off. I should go turn it back on. Unde? In the basement? Find the electricity box and turn on the power back and turn the power back on. Okay. La. Uite-l. Turn on power. Aia zi. Coai, câte baterii are ăsta în casă? Ce dracu face cu atâtea baterii? What was that? Don't know bro, don't know. You have some living creatures in your house. Find out where it came from. Ok. Cred că trebuie să mergem sus. Cred că a fost aici la bucătărie. Da. Nu, cred că trebuie să mergem sus. E o idee proastă să mergi sus, dar... Da, cred că am găsit sus, Nu putem. Cred că... Nu, n-am găsit sus. Merge să ia putem. Că mergi picioarele. Vino mă. Nu mă lăsa singur, că mi-e frică. Nu te las singur. Mamă, ăsta e chiar mișto, făculețul ăsta. E chiar mișto. Ce s-a auzit? Ai auzit și tu, nu? Da. Bă, tablu Ouija. You already have a lighter. Tu ai căutat, mă, lighter? Da. Lighter. What? Lighter 2. Ok. What happened here? Nu pot să mă mișc. Uită-te sus. Nu, dacă să mă mai uit sus, că mi-a fugit capul de la caracter. Ok, cred că am găsit sursa, bă. Uite-l pe Gogu. Ce zici, băi? Cred că... Who was that? Îmi place că îl vede, în loc să se cace pe el zice, who is that? I should call the police. That's a living creature. You don't need to call the police. You need to kill him. Find a phone to call 911. Ok. S-a auzit telefonul. What the fuck? Coaie, fuge capul. Come on, pick up. De ce mă aștept să iau un jumpscare? Am zis cap, corp. Mă aștept să iau un jumpscare, nu-mi place. Da.
Aha. Yes, Uite-l pe basement. Gugu. Ah, Gogo, Uite-l ce pe faci? Gugu. Who are you? The living creature in your basement, you know? Or under your bed. He must turn off the lights. Crazy. Turn on the electricity. Iar? Păstrează stamina, nu mai... Ok. There's electricity again. Și că de data S-a asta auzit vine... ceva de spate. What was the sound? Poți să nu mă mai oprești, trebuie să-ți iei că is locked. It's locked. Aia era ușa când e așa? You got to be kidding. You got to be kidding me, okay. If I remember, there should be another electrical box in the basement. Da, hai în basement, că de ce nu? Ce dracu? Bă, turn off, turn on. Flashlight. Bă! De unde ai luat, mă, flashlight-ul? De aici. Cred că m-am prins. Așa. Așa. Nu. Să Așa. fie un cod undeva? Ia stai să mă duc la televizor. Ăsta e. Trebuie să aprindem toate luminile alea. Trebuie într-o formă, stai așa. Stai, că pe asta trebuie să gândim cu cap. Stai așa, hai să le oprim pe toate din nou. Bun. Stai, închide și tu ușa că na. Bun. Astea două. Bun. Deci, astea două. Mai, stai, pornește ăla din nou. Bă, ești prost. Mamă, lasă-mă pe mine. Aia din mijloc s-a aprins, ok? Ia Bun. stai așa. Bă, Ok, s-au aprins 4. Mai trebuie una. nu asta, în niciun caz. Încearcă-le pe toate. Gata. Pick up basement. Basement. Flashlight. Ok. La mine nu-i bun flashlight-ul, gen. La mine e bun lighter. Ok. Da, am chinuit puțin la chestia aia, dar... Cred că e ok. Uite un bec. Cu Am luat un bateriile, bec. vezi că cu bateriile... Nu știam, mă. Uite încă un bec. Eu iau toate becurile. Ok. Bă! Crowbar. Du-te înapoi. Le-ai luat deja. Ce Le-ai luat. crowbar, mă? Ce? Cu degetul direct. Vreau să auzit de afară de la mine, ori să auzit ceva din joc, nu mi-am dat seama. Nu pot să intru. Intră într-o parte. Așa, aolo, bă, da, greu ești de capă. Păstrează stamina-ul. N-a făcut și el goaza aia mai mică? Mai mare? What was that? Oh shit. Ăla-i Gogu, mă, ce ai aveți cu el? E puțin Da, mă, pe amicit în Gogu. seara asta. Go get him. Go get him. Și nu mă... A, gata. This is not a good idea. A corridor? I wonder where I... Hai, mulțumesc. Avem nevoie de un code. Tu intrat pe A, mă, nu știu unde. O să închidem ușile. Hai să ne închidem ușile, vorba ta. Satan. Bun. Oh. A, gata, știu. Satan. A, T, A, S, A, Satan. gata. An. And old Johnny wonder if I can find the code there. Unde, mă? Unde? Wanna hear a joke? What did the P actually...
cam așa e. Bă, find the code for the door, search the workshop. Deci, zici ceva cu... nu mai știu cum a zis, dar... de cât- 1946 oare? Hai să încercăm. 1946. Gata. Aha, eram sigur. Hai că nu e labirint dacă e. Este să maze? Nu suport labirinturile. Search the maze. Bă, mi-e frică. În maze și mie mereu mi-a fost. E tot stânga, eu dreapta. Evident. Să ne ținem sprintul. Cum zici tu, du-te tu pe acolo. Ai, evident. Am încerc și eu să fiu aici mai curajos și nu merge. Nu-mi iese. Fugi! Moară Jacksona mea. L-am văzut fix în fața mea, cu aia ia să-mi iau mare jumpscare. Dead end-uri. Oh my god. This game is so scary. Cum de cu ții lanterna aia în mână? E brichet, știam. What? Pick up orb. What the fuck is What is happening? what is happening? Don't be scared. I'm here to help. What do you mean? You are in danger. Your house is located in the middle of the dark shadow world. Bă, vino în spate. Who was the one in the house? Așa, hai să luăm pe aici. E imposibil de explicat. Trebuie să vorbesc în română ca să înțeleagă și oamenii. Tot ce trebuie să faci e să colectezi 3 orburi și portalul se va închide. Spune-mi unde să le găsesc. Trebuie să merg, trebuie să mă duc. Odată ce ai căutat orburile, you can escape spirit. Pot să-mi fac spume dacă știu să vorbesc. Cred că o să ne fugărească asta din nou. I'm so confused. Nu mai ai lanternă de aia? Nu, mai am 9% baterie. I think I have all the Ouija board. Maybe I can contact the orb spirit. Okay? Ouija board? Find the Ouija board and go find a good place. Știi unde e, nu? Știi tu? Da. Hai, să nu găsim pe ăla prin casă. E la televizor acolo. Nu mai știi în sufragerie. Păi să răs pe mine că vine bulangiul ăla. E gay, să Orb te selected. Că trebuie să... Acum trebuie să... Hai că n-a trecut prin fața mea dacă e. Știi ce zic? Uite Ouija-ul. Deci să iau și eu niște baterii. Îmi fac și eu flashlight-ul 100%. Flashlight-ul face mai multă lumină ca lighter-ul. Ok? Ce s-a auzit? Nu știu. Săracul scaun. Ok. E ceva normal. Ok, da. Cred că aici se joacă. Da, face tumbe ceva. Aici pune Ouija board dacă poți. Păi cred că aici se joacă cu Ouija-ul, gen. Da. Eu nu mă pot mișca, bă. Am găsit. Ia uite. Nu, ok, acum vas. Mamă. Are you here? Is something Is here with someone me? Yeah, someone, something. Pe yes. O să se ducă pe yes. Aha. Ok. Da, ce repede se mișcă. Adevărat. Are you good Are you spirit? spirit? Are you a good spirit? Nu. Eu că nu. Da? Bă, da, e ăla care ne-a ajutat atunci. Could you tell me your name? A, L, L, G, I, I, Z. Z. Alghiz, can you help me find the orbs? Can you find the orbs? D, A, N, K, E, R. Danger. Danger.
What do you mean by that? Ce vrei să spui cu pericol? Hello? Și ăsta neapărat un Gogu în față, deci am eu impresia asta. Are you still with me? Încă ești cu mine? Mai e altcineva cu mine? Da. Ești un spirit rău? Ok. Aolo. Câți ani ai? Ești un demon? Dacă ai zice da, am película. Se pune tot ca da? E în fața noastră. Da, se pune tot ca da. Oh my god. Bă. I'll give you value. Yes. Da. Ce s-a întâmplat? Nu avem timp de vorbit, urmează-mă. Ok, dacă aș Dacă putea să are- mă mișc. Ok. Da. Hai cu Alghiz. Alghiz, e șmecher, trece prin uși. Unde ești Alghiz? De unde... Ce e sunetul ăla? Oh, shit. E Alghiz. Alghiz, cred că face schemele astea la pas să ne dea viol. Te asigur eu. Cred că Alghiz e gay. Cred că Alghiz e gay. Mhm. Fugi. Du-te, fugi. Go run. Da, și putea, dar ar fi bine. Și vine Goku. Acum vine Gogu, da. Unde Cum pariu ești? că ăsta e Gogu. Cred că este din oglindă. Gogule, unde ești? Ia facem pe aia cu Bloody Mary, ce se întâmplă? What is going on? Nu mai facem pe aia cu Bloody Mary? Nu văd nimica. Ai, ăla, așa sunt mai mulți Gogi, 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 mă, Gogi. Gogi. Forță. Bă, sunt 3 chaptere. Nu știu ce Cred să, că- dacă să am încredere, n-am citit tot. Norman Desorbs will save you. Uh, Uite-te la oglindă, bă. Collect them and the evil spirit. Da. Gogule, unde ești? Nu-i bine. Forță, mergem în continuu, așa încerc, nu? Bă, dar noi n-am mers atâta în cerc. What? Știu. Gogule, stai departe. Curul meu e mic și bombat, te rog frumos. Iar o să se schimbe alea. I don't know. Behind you. Don't hold anything. Nu ții nimica. Nu văd nimic ca să fac spune dacă facea. Bă, mi-e frică. Mi-e frică. Cred că e în spatele nostru, dar nu văd nimic. Nu faci nimica, stai pe loc. The office key? How did I get here? I should check out the room. Știi ce? Am găsit un orb. Orbs! Ce dracu, lasă-mă să iau bateriile. Keep going, you have almost closed the portal. Ok. O să... How many more do I have left? Una, Facebook, scrie aici, dreapta, sus. We need to collect only one orb, isn't too far. To find this next orb, you will must walk in the guest bedroom. When you enter the room, you will see the final puzzle, which will unlock the orb. Iar puzzle. You will need to search the house. Good luck and be careful. Dacă zice be careful, e
E clar. Da, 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 da. Ok. A sunat cineva. Who rings the doorbell? This is late. This late. Pura. Hints are in the check- closet. Check the front door. Ok, man. Hai să-mi păstrez și eu stamina. Tu îl vezi pe la afară? Da, nu văd deloc, cred că. Orbu! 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 De la asta orb. Dar tu de ce te poți mișca? O să stau și eu nemișcat. What are those things? What are those things? Bă, nu mai citeți bine. Sunt gogi roșii. I thought I closed the portal. Credeam că am închis portalul. Gogi roșii nu mor niciodată. Uite-l pe Goku. Face scheme din cap și Ce dă la frumos e parte. Gogu. Ce frumos e Gogu. Ok, o să mă dau un pic în spate. Mă duc înspre Gogu. Mai să-mi iau jumpscare. Ok, mă duc în spate înapoi. And the spin. Thank you. Thank you, normal. Normal. For what? For what? You You collected all collected the all orbs. the orbs And now I can enter your enter world. your world. Wait, how? Wait. Cred că aici ne-a făcut proști pe față, nu pot să-mi dau seama. Că am deschis portalul lui. Ia uite. Eu, ok, mă dau înapoi, nu-i problem. Ce frumos ești. Te-aș săruta. Eu pot să fut lanterna. Ok, Goku, că ne-au omorât. Da. Ah. County police have been n-am citit că sunt prost. După ore de căutare, Îl căutau pe Norman. așa, lasă-mă. Autoritățile acum expectează cel mai rău de paranormal activity s-a întâmplat. Has involved, nu știu cum de. Mamă, ăsta a fost chapter 1. Mamă. Ok, asta a fost tot? Ce asta e chapter 1, nu? Da. Forță. Pe și chapter 2 și chapter 3 parcă, nu? Mi se pare. Mai avem 2 și 3, da. Forță. Păi, cam atât a fost cu chapter 1. O să fie chapter 1, nu? Da. O să începe și un chapter 2. Eu am fost Andrei, el a fost Miță și ne vedem data viitoare. Pa, pa!